Ceau, vespiștilor! Suntem aici astăzi cu Cristi. Unii dintre voi poate îl cunoașteți. Pentru ceilalți o să povestim destul de mult despre el și despre cum s-a înființat Clubul Vespa România. Cristi, ce ne poți spune despre tine? Eu sunt Cristi Turcin, președintele Vespa Club România, de la înființare de vreo 7 ani. Aș vrea să avem o discuție foarte frumoasă despre Vespa și cumva să transmitem și celor care ne privesc emoția pe care o avem atunci când spunem că facem parte din comunitatea Vespa și chiar și în perioada asta puțin complicată pentru noi, să reușim să-i ținem pe toți aproape și să știe că nu i-am uitat și chiar dacă nu mai organizăm evenimente, la fel cum organizam înainte, noi suntem aici și ne pregătim pentru o revenire. Sigur, dar spune un pic de ce facem Vespa Story-ul ăsta sau cum ne-a venit ideea și cam ce vrem să transmitem, de ce Vespa Story. Cum ți-a venit? Că de fapt ți-a venit ție ideea asta. Da, ideea de Vespa Story a apărut datorită faptului că în comunitatea aceasta de Vespa Club România avem foarte mulți oameni interesanți și mi se pare că e o comunitate foarte colorată. Oameni din tot felul de domenii pe care îi unește o pasiune comună, și anume pasiunea pentru Vespa. Și am zis că dacă toți suntem atât de mulți și atât de interesanți, ar fi drăguț să facem niște story-uri în care să invităm diverse persoane care își doresc să vorbească și să ne spună povestea lor și care a fost primul impact pe care l-au avut atunci când au auzit de Vespa și cum au ajuns în această comunitate. Da, păi și mie mi-a plăcut ideea asta de a expune mai mult membrii, să vadă un pic și ceilalți, cumva, pe fiecare dintre noi. Am început cu mine și ți-am propus, de fapt, să începem cu mine, pentru că aș vrea să pun un pic de amprentă și în zona asta de istorie, de când a început Vespa, de ce Vespa Clubul România, să știe cam toată lumea, pentru că în ultima vreme sunt mulți noi, sunt mulți care nu sunt de la început, față de cei care au fost atunci la început și care au făcut clubul ăsta, dar o să povestim un pic mai mult. Dar spune-ne prima oară cine ești tu, pentru că o parte din membrii noștri te cunosc, iar pentru o parte poate nu ți-a văzut niciodată o poză să știe cine ești de fapt și doar au auzit de tine. Da, eu am pozele pe Facebook și chiar pe site-ul nostru, pe clubvespa.ro, apar acolo, dar eu sunt Cristi Turcin, sunt președintele Vespa Club România, ca parte din Vespa Club România. Altfel, sunt și eu un vespist ca toți ceilalți, am și eu scutere, am aceeași pasiune, am început pasiunea asta acum vreo 7 ani. Dar cum a apărut această pasiune în viața ta? E foarte interesant că până atunci dar am avut motocicletă pe la vreo 20 ceva de ani, ca toată lumea așa, de viteză. Și la muncă, la job, eram cu un coleg care avea o Vespa, un LXV 50, o Vespa un pic mai specială, așa cu o șa de piele, poate unii dintre ei o știu, un pic mai drăguță, verde. Și colegul meu venea tot timpul dimineața la birou, acum vreo 7 ani, când era o nebunie de trafic, așa cum de altfel în București. Și ăsta venea foarte fericit și foarte happy în fiecare dimineață. Pe Vespa aia, e o Vespa în 2 timp, pârâie destul de mult. Cel mai mult m-a impresionat faptul că de fiecare dată el venea foarte happy și în momentul ăla mi se pare că avea și mașină, nu mai știu exact, dar mergea pe Vespa zi de o oară în prezent și merge în continuare cu ea asta pentru, apropo de fiabilitatea Vespei. Merge de 7 ani cu ea și merge în continuare cu aceea și e foarte ok. Și cumva mi-a trezit interesul. Am început să caut un pic despre Vespa, am văzut ce înseamnă istorie și m-am și plimbat de câteva ori, bineînțeles. La un moment dat mi-a și dat-o să mă plimb în perioada aia. Dacă mi-aduc bine aminte, încă nu puteai să conduci cu beu. A apărut în următorii ani
Între timp, sau de fapt chiar în anul ăla mi-am luat AU, ca să pot să merg cu orice, însă cumva atras și de partea asta de mecanică, am ales să-mi iau una mai veche. Mi-am luat una din 92, parcă era o Vespa de 50 mai. Ai vreo poză cu ea? Le am pe Facebook, le am cu toate Vespele mele. Ok. O să caut una. Și de acolo, la început m-am dus foarte mult în zona asta de Vespa clasice. Dar câte Vespa au trecut pe la tine în toți aceștia 7 ani? A fost prima, asta de 50 a fost prima pe care am luat-o și am avut foarte mare noroc că era o Vespa la care nu se umblase. Nu era desfăcută, avea vreo 15.000 de kilometri, am luat-o, găsit-o pe net, nu mai știu, pe OLX sau ceva de genul ăsta, am luat-o de la cineva. Venit cu ea într-o dubă, avea acte, era ok, foarte bună Vespa, am mers, cred că vreo 2 ani cu ea după care am vândut-o. Pe aia mi-am mai luat tot una clasică, o Vespa PX. Am luat-o de la Cluj, pe aia am luat-o într-un portbagaj și la aia am poză pe net. Da, era desfăcută, băiatul respectiv a încercat să o recondiționeze și a ajuns până la desfacerea motorului. A stricat ceva pe acolo și a vândut-o așa. Și am luat așa, motorul un pic stricat și am făcut-o. Ai reparat-o tu, personal? Da, personal și aia a fost practic prima Vespa pe care am făcut-o din bucăți și am făcut-o. Și de atunci le tot fac, pe astea clasice, la astea moderne nu le las în mâna celor de la service, nu mă mai bag în ele, mă rog, și multă electronică, străi și altfel de scule și nu e cazul. După aia am luat tot de la unul dintre fondatorii Vespa Club România, cea clasică pe care o am și astăzi, o Vespa PX. Și la ea am desfăcut motorul de vreo 3-4 ori și l-am făcut. E din 94 asta. PX-ul s-a făcut din 77 până în 2017. A fost practic cam cel mai longeviv, de fapt a fost cel mai longeviv model de scutere produs vreodată 30 de ani. S-au făcut vreo 2 milioane de bucăți sau ceva de genul ăsta. Ok, sunt destul de multe, da. S-au oprit în 2017 din cauza poluării, că noi am 2 timp și n-au mai putut să țină pasă cu normele de euro, whatever, știi. Dar cam așa a început toată povestea. Păi și am o curiozitate, având în vedere că ai avut atât de multe scutere Vespa, care e cel mai lung drum pe care l-ai făcut pe un scuter Vespa? Cel mai interesant că trebuie să mă gândesc acum dintr-o bucată, cel mai lung în cele mai puține zile sau cel mai lung număr total de kilometri. Deci o să le... cel mai... Hai să vorbim de preferatul tău. Iarăși, la preferatul meu, cred că sunt două. E foarte greu să spun care ceva, pentru că sunt foarte diferite. Păi, să spunem că primul și prima interacțiune cu un eveniment vespistic l-am avut în 2014 în Italia. Ok. Era organizat pe toată lumea sau ceva local? Este un eveniment care s-a desfășurat în Italia, e făcut de Vespa Club Bari. E un eveniment istoric. El a fost făcut între 1951 și 1957. S-a oprit, există poze pe net. Evenimentul respectiv, okay. Da. A fost făcut atunci, timp de 6 ani. Există și niște videouri pe YouTube, se găsesc foarte interesante în perioada aia. Unul dintre cele mai importante evenimente din Italia, e un giro, practic, pleci dintr-un loc și te întorci într-un loc, cam vreo 1000 de kilometri în 3 zile, cam așa sunt. Destul de vreo mult. 300. Da, a fost foarte interesant pentru că și destul de mult și destul de greu, pentru că era practic al 2-lea an de când luasem permisul, aveam de 50 și m-am trezit acolo pe Vespa clasică de 150. Ai închiriat-o, nu? Nu, aici povestea cum am ajuns la eveniment. Unul din membrii Vespa Club Bari era prin București în vacanță. Ei contactează foarte mult cluburile locale, să întâlnească, să vadă, să cunoască. Era fără Vespa atunci Antonio. Și mă rog, am luat legătura cu ei, ne-am întâlnit la o bere, am stat și a zis să nu vrei să vii la Vespa, la Giro dei Tre Mari. Și mă rog, zice Tre Mari că unește mările alea italiene din sudul Cizme, Tirreniană, Ionică, Adriatică. Ce nu vrei să vii? Și zic, ba da, mi-ar fi plăcut, adică îmi deschidea practic tot orizontul ăsta
Noi de-abia înființasem clubul de un an, nu prea înțelegeam. Și am zis, bă, ba da, aș vrea să vin, dar mi-e foarte greu cu, știi, să vin cu Vespa de aici, acolo. Și ce bine, ok, lasă că vorbim. Și înscrierile, evenimentul e la sfârșitul mai întotdeauna și înregistrările se fac undeva prin februarie sau ceva. Și cred că m-a sunat cu vreo săptămână înainte de termenul de înregistrare și ce, ți-am găsit Vespa aici, ți-o dă cineva, free, clasică, tu vino, stai la mine, nu e nicio problemă. Ce mișto s-au aranjat. Și da, s-a aranjat foarte, foarte interesant. Sincer, am fost foarte frapat, adică noi nu prea suntem obișnuiți cu deschiderea asta și cu să vină cineva să spună da, vină la mine, ia și o Vespa, stai la mine. Nici ne cunoșteam, ne văzusem într-o seară în București, știi? Și am stat și m-am gândit, zic, bă, nu e ca să ratez oportunitatea asta, hai să nu știu ce. Mă rog, mi-am luat bilet de avion, am ajuns la el și a fost o întreagă nebunie pe acolo. De care eventual o să povestim mai pe lung, că sunt niște povești destul de lungi și interesante. Iar al doilea mare și interesant trip pe care l-am avut a fost la Vespa World Days în 2015, parcă era 2015, în Croația. Unde au participat mai mulți de la Vespa Club România. A fost practic primul Vespa World Days la care am participat. Și a fost o nebunie și a fost foarte... Considerat și de toți care au participat acolo, unul dintre cele mai frumoase Vespa World Days de până acum. Că a fost la mare. Da, e foarte frumoasă partea de mare în Croația. Croația e foarte, foarte, foarte frumoasă. Oamenii sunt super primitori. Peste tot, practic, sunt oameni interesanți în comunitățile de Vespa și sunt pe pasiunea ta și atunci e mai ușor să interacționezi cu ei. Mă rog, am plecat din București până în Belgrad, în Serbia, unde ne făcusem niște prieteni acolo, pe platformă de data asta. De ce? Pentru că am dat jos un scooter de acolo, pe al meu, ne-am urcat pe el și am plecat împreună cu câțiva prieteni din Serbia și am mers Serbia, Muntenegru, Croația, am intrat în Croația, trecut prin Bosnia, Croația și am ajuns practic la eveniment mai în nordul Croației, a fost în Biograd Namoru, mă rog, nu cred că spune ceva localitatea asta. Și au fost, și după aia din Croația ne-am întors pe scutere la Zagreb, Belgrad și după aia le-am pus pe platformă. A fost vreo 3000 de kilometri, cred, 2500 mai exact. În cât timp ai făcut? Toată povestea a durat cu eveniment, cred că o săptămână jumătate. În general se merg cam vreo 250, 300 de km pe zi ca să nu te obosești foarte tare, știi, și să poți să stai seara să te și distrezi un pic. Mă gândesc că au fost super petreceri în fiecare seară. Da, e destul de mult de povestit. Acolo am participat, dacă mi-aduc bine aminte, vreo 10 membri din Vespa Club România. Cam astea au fost cele mai ok, cele mai, nu știu, care îmi trezesc cele mai frumoase amintiri de până acum. Mă rog, și am mai făcut noi un eveniment pe aici, o să mai povestim un pic de el. Da, uite, că acum e o perioadă puțin dificilă pentru toți și ne întrebăm ce o să se întâmple în viitor. Crezi că în 2021 vor exista evenimente organizate oficial de Vespa? Pot să spun că, fiind președintele Vespa Club România, particip la adunările generale ale cluburilor naționale făcute de Vespa World Club și o să fac o paranteză aici pentru că aș vrea să înțeleagă toți cam care e, de ce există cluburile astea și cam care e structura și de ce vorbim noi de Vespa World Club și cine sunt ăștia. Vespa World Club este creat de Piaggio, și, mai exact de fundația Piaggio, tocmai ca să poată și a fost făcut în 2007, dacă nu mă înșel, să creeze o platformă și să administreze aceste Vespa World Days. Înainte de 2007 se numeau Euro Vespa. Da, evenimentele astea la care se strângeau vespiștii. Iar asta se întâmplă de prin, dacă nu mă înșel, cred că primul a avut loc prin 52 sau ceva de genul ăsta. Isterie, da, foarte lungă.
Piaggio a făcut Vespa World Club, în care face parte și Piaggio în bordul respectiv, sunt câțiva reprezentați Piaggio, plus există un președinte, ne place chestia asta cu președinții, dar da, ca și la noi, eu sunt președintele Vespa Club România pentru că legea ne impune așa. Noi suntem sub forma unui ONG și un ONG trebuie să aibă cel puțin un președinte, un vicepreședinte și un secretar. Așa scrie legea. Dacă legea spunea că trebuie să fiu șef sau director, mă numeam șef sau director sau whatever. Bun, și în fiecare an se fac aceste întâlniri, adunări generale, se numesc un fel de... Sună așa foarte corporatist, să întâlnesc toți președinții la asta. Dar e foarte interesant să vezi perspectiva asta generală și internațională. Bun, și aici se programează viitoarele evenimente de Vespa, World Days, adică se cam știe că în următorii ani se vor desfășura în țara X, Y, Z și mai sunt alte țări care vin și solicită, vreau să fac la mine. Și fac o prezentare și cam așa se întâmplă. De asta se întâmplă Vespa World Days în anumite țări. Pentru anul ăsta, de fapt, și nu s-a mai ținut, trebuia să se întâmple Vespa World Days în Portugalia și pe continentul asiatic, în Bali mai exact. Nu e o competiție, mai degrabă există două evenimente pentru că este foarte greu ca cei din Europa să deplaseze în Asia și invers. Dar care este clubul mai mare, ca să zic? Piața europeană sau piața asiatică? Trebuie privită de mai multe perspective, adică dacă o privim din perspectiva Vespa cluburilor și membrilor din Vespa Club, da, în Europa, pentru că primul club din Europa a fost înființat în 1949, în Italia, ceea ce înseamnă că pot să spun că Italia are undeva la tradiție, dar are și vreo 70.000 de membri în Vespa Club Italia, plus cluburi regionale, cluburi locale, cluburi de sat, de cartier. Serios, sau și în sate? Da, bineînțeles. Pe acolo toată lumea are. Bunicul avea Vespa în curte. Da, au cluburi într-un sat la ei cu 1000 de locuitori, în care ce să vezi sunt 20 de Vespa și își fac ei un club. Un club nu înseamnă neapărat o organizație juridică în care trebuie să ai acte și contabilitate și nu știu ce conturi sau așa. Sunt cluburi care au doar o logo, și stabilesc întâlniri. Nu există această obligativitate de a fi entitate juridică. Deci e o pasiune. Un grup... A pornit din pasiune, da. La un moment dat, nevoia de a avea o organizație juridică este pentru a putea face contracte de sponsorship. Că n-ai cum să treci la companie și să spui eu sunt Cristi Turcin și vreau să fac cu tine un contract. Oricum am văzut niște evenimente foarte frumoase organizate în anii trecuți cu Vespa, la care din păcate n-am reușit să particip. Știu că a fost și Vespa Movie Night. Da, e un eveniment destul de consacrat la noi. Încercând-mă povestesc despre Vespa Movie Night un pic, după e mai lungă povestea. Apropo de Europa, Asia și de ce se întâmplă așa. Da, în Asia au început Vespa cluburile acum să crească. Cantitatea de vespiști însă în Asia e mult mai mare, datorită numărului, da, adică în Indonezia sunt 220 de milioane de oameni. Mai mult, în Indonezia au avut fabrică de Vespa până anii 80. Acum există fabrică de Vespa pentru cele moderne în Vietnam. Vietnamezii sunt și 80 de milioane, thailandezii sunt 80 de milioane, Malaysia, nu știu, vreo 40 sau 50. Sunt niște țări cu o populație foarte mare, unde scuterele predomină, nu știu. În Thailanda folosesc Vespa la poștă și au Vespe din alea vechi de prin anii 60 cu care cei de la poșta thailandeză încă mai merg și mai livrează plicuri. Da, e o cantitate mare de vespiști, de-abia acum se creează aceste comunități, să spunem, de Vespa Club și există membri și participanți. Partea interesantă e că dacă la Vespa World Days în Europa participă undeva între 5-7 mii de scutere și vreo 10-15 mii de oameni, în Asia ei se așteptau să fie undeva la 50 de mii de scutere și vreo 100 de mii de oameni. Da, e greu de organizat un eveniment de așa amploare. Și greu de mutat, adică oameni care vin din Asia aici.
Aici iarăși e un aspect interesant, ei se descurcă foarte bine la chestia asta. Ei fac evenimente ad hoc sau au și niște subculturi în cadrul, de exemplu, Vespa Custom, Vespa Gypsies Custom în Indonezia. Da, iau și taie vespele și pun 10 cauciucuri și fac cu coarne mari și nu știu asta lor ce. de a... Orice mașină e puțin tunată, au schimbat ceva, un cauciuc. Bine, în Indonezia e hard custom, adică merg noaptea să nu ia poliția, e foarte interesant. Se poate căuta pe YouTube, pe net, foarte interesant. Nu, e poate să organizeze, cine a fost până Asia sau a dat un pic cu nasul de cultură asiatică, ei se organizează destul de repede. Evident, și la ei există tot felul de, să zicem, contradicții, dar părerea mea e că se organizează mai repede. Anul ăsta nu s-a mai organizat, că plecasem de la ideea ce se va întâmpla în anul 2021 și am încerc să prezint un pic ce se întâmplă în 2020, adică în 2020 în Portugalia și Bali, trebuia să fie în iunie în Portugalia, iulie prin Bali și datorită pandemiei s-a oprit, deși în Asia nu e așa de mare impactul COVID-ului. S-au mutat pentru la anul, însă întâlnirea pe care am avut-o acum o săptămână cu Vespa World Days a fost că se va lua o decizie în privința organizării în Portugalia până la sfârșitul ianuarie, iar pentru Bali până la sfârșitul noiembrie și să venim chiar și în Vespa Club România cu informații pentru toți vespiștii să știe când și cum. Deci lucrurile nu sunt atât de negre dacă încă nu s-a decis că nu o să facem absolut deloc. Înseamnă că sunt șanse să... Da, bine, ei au început deja să organizeze. Vespa Club Indonezia deja făcut niște contracte, niște agreement-uri. E greu pentru un eveniment din ăsta mare. Poate știi cum e, că trebuie să aduni multe lucruri din timp ca să iasă ok. Însă speranțele nu sunt foarte mari în a se face. Cei din Bali au zis, bă, dacă luăm o decizie mai târziu de noiembrie, s-ar putea să nu mai vină atât de multă lume, să-ți organizezi avioane, concedii, vacanțe, e complicat. Și acum, dacă suntem un pic realiști în Europa, cred că e greu să iei o decizie la sfârșitul noiembrie. Cam toată lumea am înțelege că e posibil să nu se mai facă la anul, să se ducă în 2022. Să vedem însă, o să anunțăm când avem informația. În continuare să fie anii următori, în următorul an după Portugalia să fie Elveția. Okay. Și după aia mi se pare că Belgia și-a depus candidatura sau ceva de genul ăsta. Interesant că anul trecut a avut loc în Ungaria, a fost cel mai aproape Vespa World Days. Asta mă gândesc că ar fi frumos să se facă și la noi, că sunt foarte multe locuri frumoase de vizitat. Era Three Castle Ride de care mi-ai povestit. Mi s-a părut fascinant să poți să inviți un străin în afara țării să viziteze 3 castele într-un singur trip. Un eveniment de genul Three Castle Ride, care ei pot să-l vadă pe YouTube, dacă cauți Three Castle Ride, găsești filmulețul, e făcut de o echipă de profesioniști și arată foarte tare. Da, acolo au fost 70 de oameni, a fost făcut în 2018, vrem să-l facem cu o recurență de 2 ani. Datorită pandemiei, sperăm că 3 poate îl facem, dar cu siguranță, nu doar din perspectiva Vespa, să sperăm că o să treacă chestia asta. O să ne ținem de el, pot să spun că e proiectul meu de suflet, cum Vespa Movie Night e proiectul altor membri din Vespa Club România de suflet. Dar aici au fost 70 de oameni. Să organizezi un trip, un giro cu 70 sau 80 de oameni, cu cazări, nu e chiar așa de complicat. Să organizezi un eveniment cu 5.000 de scutere și cu vreo 10.000 de oameni, cu cazare, cu gala dinner unde să dai de mâncare în același timp la vreo 2500 de oameni, cu farfuria la masă, e foarte complicat. Să ne gândim, nu știu, la Târgul de Crăciun sau la festivalul Berii sau la I don't know, și o face doar un singur organizator acolo. E destul de greu. Am văzut, mergând la Vespa World Days și discutând cu președinții care au organizat Croația, Ungaria, Germania în 2017. E mult de muncă, e mult commitment, îți trebuie foarte mulți voluntari din Vespa Club, aici aviz membrilor, care
Da, foarte mult voluntariat înseamnă că e programat cu vreun an și în săptămâna aia lumea cam doarme pe cutii la eveniment, adică toți sunt acolo, sunt prezenți de dimineață până seara, fac toate eforturile să iasă cât mai bine. E destul de greu să ai un commitment de genul ăsta, însă am mai discutat asta cu câțiva membri să facem și la noi. Evenimentul însă nu e neapărat de vizitat, e cam, se definește un loc unde stai. Adică nu e un giro neapărat. Bineînțeles că ăștia de afară care vin, vizitează până să ajungă la, rămâne de văzut. Cei de la Vest Power Club își doresc să se mai facă o dată în estul Europei, din mai multe motive, pentru că s-au cam plictisit sau au avut foarte multe evenimente în vest și atunci vor să vadă și ceva nou. Însă e și un pic de seriozitate aici, că trebuie să ai un commitment foarte, adică dacă te apuci să spui că vrei să faci și să iei commitmentul ăsta, trebuie să mergi până la capăt, adică și vorbesc destul de serios să se înțeleagă lucrul ăsta. Nu este un ride sau o întâlnire pe care o facem miercuri, nu știu pe unde și ne plimbăm prin oraș. Normal. Da, eu am văzut că sunt destul de mulți oameni care își doresc să se implice în Clubul Vespa și e interesant. Probabil că e complicat de organizat, cum spui și tu. Pentru 70 de oameni n-ar trebui să fie... Un eveniment ca Vespa World Days, de mii de oameni și mii de... complicat. E complicat. Dar am făcut Three Castle Ride. Da. 2000. Și știu că e și foarte frumos și multă lume mi-a spus că e superb și că abia așteaptă să-l refacă. Anul ăsta, cum se preconiza și nu s-a mai ținut. Da, feedback-urile au fost bune atât de aici cât și de afară. Au participat oameni din Franța, Belgia, Olanda, Croația, Serbia, toți prietenii noștri. A fost foarte ok, să sperăm că ne mai lasă pandemia să-l facem și în viitor. Nu mai e ceva greu, pentru că acum cam știm cum se organizează, știm ce trebuie făcut, știm că trebuie să ne pregătim, trebuie doar să avem posibilitatea să facem. Exact. Să și ne mai ales permită, că prima oară a fost mai greu, acum știi cam ce trebuie făcut pentru a organiza un eveniment de genul ăsta.